Lovitură liberă pentru Steaua, cel mai important moment al primei reprize. Da, Grâjelac pe jos, a încercat să surprindă din nou Grâjelac. Onicaș, nu, Stancu și extraordinară ocazie, Bănel. Din nou pe Motherwell, scoțienii sunt blocați în careul de 16 metri, 4 ocazii pentru echipa lui Bergodi. Încă o dată în care... Este autogol. Goian a fost cel care a forțat autogolul. 1-0 pentru Steaua. Dacă noi nu reușim să o băgăm în poartă, măcar să o facă ei. Iată, scoțienii sunt fair play, și nu sunt zgârciți deloc în această seară. 1-0 pentru Steaua. Au fost trimiși de clasamentul fair play aici și pentru că diferența de valoare era destul de clară, au ajutat la marcarea acestui gol. Goian pentru golul lui Craigan, capitanul celor de la Motherwell. Capitanul o trădează pe Motherwell, lovitura de cap a lui Goian și Craigan, în disperarea lui de a respinge această minge, face o prostie foarte mare. 1-0 pentru Steaua. Pentru Steaua, foarte bine a insistat acolo Golanski, l-a obligat practic pe Paul Slane să trimită în afara terenului de joc și este penalti pentru Steaua. Minute de foc în Ghencea, Surdu reușește să scoată un 11 metri la doar câteva minute după ce Steaua a deschis scorul prin autogolul capitanului Steven Craigan. Salută această dezlănțuire a Stelei cu șansă. Surdu scoate acest penalti. Bate Goian. Este o responsabilitate de capitan. 1-0, autogol Craigan, celălalt capitan. Goian față în față cu portarul Rudi. Goian apără Rudi. Ninu a prins cu mult curaj. Iată-l acum pe Grâjelac pentru Bănel, maratonistul Stelei. Bănel care mingea spre careul lui Rudi. Grâjelac, pasă bună. Bănel și gol! Ca pe vremuri, Bănel Nicoliță, anul trecut eroul Stelei, că reușea 2 goluri senzaționale cu Galatasaray. Omul decisiv care a dus-o pe Steaua în Liga Campionilor. Poate fi din nou omul norocos al Stelei în Europa League, o competiție de la care Steaua așteaptă venituri de minim 6 milioane de euro. Alți bani mult mai importanți în acest sezon pentru reconstrucția Stelei. Ninu a participat și el la această fază de 2-0 în Steaua Motherwell. Bănel Nicoliță, ce înseamnă să lași mingea când trebuie? Faza simplă a lui Grâjelac și Bogdan Stancu, inteligent, cu o intuiție remarcabilă la această fază. Motherwell condusă cu 2-0 în Ghencea. Pe vremuri Pițurcă lăsa așa mingea pentru ungureanu sau Lăcătuș. Sau invers. Unul dintre cele mai frumoase reușite de echipele românești în Cupa Campionilor Europeni. Surdu, Golanski, Steaua combină frumos, Bănel Nicoliță, să vedem, călcăi frumos, Surdu! Avantaj lăsat de arbitrul Ciunei Ceacâr. Ninu pentru Ionescu, Steaua forțează, simte că mai poate să mai marcheze. Grâjelac, o nouă trecere spectaculoasă, centrală, Polonescu, gol! Steaua! Bogdan Stancu marchează așa cum a făcut-o și cu Ipeș, tot aici în Ghencea. 2 goluri pentru Bogdan Stancu în acest sezon, din nou golgheterul echipei lui Bergodi. Stancu de 2 ori, Surdu, Grâjelac, Sechei, Bănel Nicoliță, marcatorii Stelei, care are deja nu mai puțin de 7 goluri în 3 meciuri din Europa League. Steaua redescoperă victoriile într-o competiție creată și pentru fotbalul românesc, unde avem șansa din nou să vedem cum e să ne bucurăm pentru un succes, ceea ce nu ne-a ieșit în ligă. 2 victorii în 24 de meciuri înseamnă extrem de puțin. Europa League ne oferă o șansă pentru Timișoara, pentru CFR Cluj, pentru Steaua, pentru Dinamo. Toate pot fi văzute în Europa League în direct la ProTV, în exclusivitate din această toamnă. O nouă competiție, un nou antrenor, o nouă echipă și vă spuneam un nou sponsor, Citibank, din acest sezon pentru Steaua. 800.000 de euro pe an, sumă maximă pentru Liga 1.